Bună ziua, stimați locuitori ai Comunei Hrușova! Vin în fața dumneavoastră astăzi cu două informații. Informații care au apărut în urma petrecerii pe data de 7 august 2020 a ședinței Consiliului Comunal Hrușova. Dumneavoastră trebuie să cunoașteți aceste decizii luate, ca mai apoi peste ani să nu fiu învinovățită de rezultatele implementării acestor decizii. Merge vorba despre construcția poligonului de deșeuri din Comuna Hrușova. Încă în anii 99-2003 am început implementarea acestui proiect văzând o problemă stringentă în comuna noastră și anume locul unde să colectăm deșeurile din localitate. Pauza care s-a făcut din 2003 până în 2011, dumneavoastră o cunoașteți, revenind în funcție de primar în 2011, am revenit la această problemă. Pe banii din bugetul primăriei nu am mizat, deoarece știam care este bugetul comunei noastre. Deci, obținând acest proiect, urma ca în Comuna Hrușova să fie construit acest poligon pe terenul selectat între Chetrosu și satul Ciopleni, urma ca să ni se repartizeze 2 autospeciale, 3000 de tumberoane pentru fiecare gospodar, calculatoare, mese, scaune și așa mai departe. Chiar de la început, vreau să vă spun că am obținut acest proiect, însă reprezentanții Consiliului Raional au chitit și au pus ochiul pe acest proiect. Și începând cu anul 2015 până în 2020, m-am luptat pentru ca nu cineva să ne ia acest proiect. În august 2019, prin act de primire-predare, la balansul primăriei au fost luate aceste 2 mașini autospeciale, care sunt în sumă de circa 5 milioane și ceva de lei, 3000 de tumberoane și multe alte obiecte ce aparțineau acestui proiect. În luna septembrie, la început, am reușit și la o parte din locuitori au fost împărțite aceste tumberoane gratuit. Însă, după cum v-am spus dumneavoastră, lupta continuă la Consiliul Raional de a ne lua înapoi acest proiect. Și deci, în decembrie 2020, la ședința Consiliului Local, am avut oaspeți de la Raion, unde ne-au propus, în ghilimele, ca să le întoarcem înapoi aceste toate obiecte care ne aparțin nouă și terenul unde este construit acest poligon. Nu le s-a primit nimic, însă, cu părere de rău, iată pe data de 7 august 2020, consilierii din Comuna Hrușova, împreună cu primarul Roșca Pavel, au hotărât să întoarcă toate aceste bunuri, care sunt o bogăție a Comunei Hrușova, înapoi Consiliului Raional. Stimați locuitori, știți, eu în discuțiile am spus lor, din ce considerente doriți ca să le întoarceți înapoi, că ele nu ne trebuiesc. Dumneavoastră vedeți cum de 2 ori pe lună, dacă se mai strânge gunoiul cu acest tractor vechi, care în 2011 l-am luat de la școală. Oare chiar din luna august nu se putea depus o mașină ca să colecteze aceste deșeuri din comună? Și dacă nu trebuie 2 mașini, o mașină se poate de vândut, de cumpărat un tractor nou cu toate accesoriile, de curățit omătul ca să nu plătim și să angajăm, de curățit drumurile după ploi, de săpat șanțurile atunci când ne conectăm la apeductul de apă, de sămănat, de cultivat și așa mai departe. Din 5 milioane de lei se poate de cumpărat un tractor nou pentru a deservi oamenii din sat. Nu. Lor nu le trebuie, la consilier și primarul, deci aceste bunuri nu le trebuie. Onorată audiență, vreau să vă spun că domnul primar ne-a citit o cerere de solicitare a președintelui Raionului, unde scrie pentru cei care nu înțeleg că au făcut o comisie și au ieșit la fața locului la proiectul nostru și în baza deciziei care noi am primit de la Consiliul Raional toate aceste bunuri, solicită să ne întoarcem înapoi. Vreau să vă spun realitatea care este. Data trecută, nu degeaba v-am spus dumneavoastră, că este de acum cumpărătorul. Cum poate un bun transmis, o bogăție a noastră, a Hrușovei, care este luat la balansul primăriei, e luat la evidența Consiliului Local Hrușova,
s-a transmis prin alte primire predare la întreprinderea municipală Solubritate. Acum aceasta este toată averea întreprinderii municipale Solubritate. Voi astăzi trebuie să luați decizia să întoarceți înapoi. 2 mașini, o mașină, deci ambele mașini, v-am adus documentele care sunt, care cât serocopiile care le am. Deci costă aceste 2 mașini 5.890.000 de lei. Cât pavaj? Oficial. Te rog, nu mă încurca oficial, neoficial și nefurat, să ocup ceneală, vă rog frumos, dar vă rog frumos, dar cât pavaj drept spune dacă noi vindem o mașină, lăsăm o mașină pentru ea te râzi, domnule, nu mă te râzi, dar dă-mi voie să lămuresc ideea la oamenii ăștia care sunt aici și la oamenii din sat care este. 2 mașini, mătau o știi domnul capcanar numai, dar oamenii nu cunosc care e situația. 2 mașini și mătau o cunoști, aici de 5, sunteți un grup, sunteți un grup. 5 milioane și ceva costă aceste 2 mașini. Atunci când se vinde o mașină și îți cumperi un tractor cu toate accesoarele, din rănit-o mătul, din pins pământul și așa mai departe. Cum poate o avere atât de mare pe care noi am primit-o de la Uniunea Europeană să ne-o șeară înapoi un Consiliu Raional, care și atribuții are Consiliul Raional cu acest proiect? Oamenii din sat, datorită impozituri pe care le-ați plătit dumneavoastră și așa mai departe. Noi am plătit pentru schimbarea destinației. Iată documentele. Noi, primăria, am schimbat destinația. Am toate xeroxurile. S-a plătit pentru studii de fezabilitate. Toate satele au plătit. Adică noi am cheltuit o mulțime de bani ca acum să-i cadonăm președintele Raionului vrea să întoarcem noi înapoi averea noastră. Așa cum amul ar veni de la fondul ecologic să spui cu o cerere. V-am dat bani. Banii aceștia oameni buni la Consiliul Raional, n-are nimic Consiliul Raional. Adică cum să dăm noi toate astea înapoi dacă astea sunt noastre, date de Uniunea Europeană, nu-i date de Consiliul Raional. Și dumneavoastră știți prea bine, de când s-a început acest proiect, fiecare președinte care vine, lor ei vreau să iei acest. Și acum, cu mâinile dumneavoastră, o să le primească, că ați votat, știu că ați votat. Dar știți de ce? Mașinile se întorc înapoi, se vând, întorc datoriile. Acum la ședința trecută s-au repartizat 20 ceva de milioane la primărie. Păreri de rău și la primărie, Cluj v-am dat pentru pavaj aici, pentru ceva să repare. Eu nu știu de ce. 500.000 s-au dat la mădăcesc, 500.000 de milioane. Un lemn s-au dat la primăria Clujova. Și dumneavoastră, acum, stimați consilieri, întoarceți înapoi la Consiliu. Eu spun clar și ferm, să ajungă sănătoasă trăiesc mai mulți ani. Și o să vedeți care, și vă spun acum așa să fie. Cumpărătorul este adus de către cazacul care a fost data trecută aici. Voi întoarceți înapoi toate bunurile, Consiliul Raional vinde la întreprindere unde ați fost în România, nu vă v-a arătat și chinu, ați prăjit aici pe ea și așa mai departe. Ne-a furat Consiliul Raional pământul. Prin judicat am obținut înapoi, eu înregistrat terenul ăsta după dânsii. L-am obținut înapoi. Sunt toate cu ferocopii la mine. Acum vreți să ne iei înapoi și bogăția care ne-a adus-o. Măi, oameni buni, dar vindeți o mașină. Cu o mașină strângeți, dar cu o mașină vindeți oameni buni și de cumpărat un tractor nou, de cumpărat accesorii. Oameni buni, nu se divizează ăsta proiect făcut de Uniunea Europeană. Că vrei dai tu milioane 2 înapoi, că dai 3. Voi vă gândiți lucrurile acestea, când întoarceți înapoi. Da, mulțumim de informații. Și am luat decizia și am să vă spun cine au votat pentru această decizie de a lipsi locuitorii Comunei Hrușova de aceste bunuri care ne aparțin nouă. Încă o dată, lămurești, pentru ce votăm? Votăm Întoarceți mașinile. decizii, numărul 7, cu privire la returnarea bunurilor. Scurt și clar scrie aici. Și știți-le așa, că Cine două mașini, două bucuri. Vă rog, votați. Repede Mihail, Prodan Nelea, din Chetrosu, Cotovici Anatolii Simeon, Ciorbă Grigore Alexei, Capcanar Nicolae, Roibu Oleg și vreau să vă spun cine n-a votat. Deci n-am votat eu, n-a votat Jema Borisovna și n-a votat Spetețcaia Alina, cu toate că e din alt partid, dar îți mulțumesc foarte mult, Alina, fiindcă ai cugetat și ai analizat care vor fi urmările atunci când va fi un proprietar privat în localitatea noastră. Fac o paranteză, că scopul Consiliului Raional este următorul. Este știut de toți lucrul acesta. Odată ce se întorc la Consiliul Raional, este găsită o firmă particulară din Botoșani, România, care va cumpăra toate aceste bunuri împreună cu proiectul. Și deci, stimați locuitorii ai Comunei Hrușova, de ce vă spun dumneavoastră? Fiindcă atunci când va fi un
stăpân privat, cu un gard de vreo 5 metri și o poartă de 3 metri, unde vor intra mașinile. Cineva o să-i întrebi de unde a dus gunoiul? Din Hrușova, Boșcana, Coșernița sau din tot raionul sau din toate raioanele aduse. Așa cum la dumneavoastră în ogradă nu poate să intre nimeni să vă întrebe ceva, așa și el să spună că aceasta e proprietate privată. Iată scopul Consiliului Raional împreună cu consilierii din Comuna Hrușova, care ce bunătate vor să facă în comuna noastră. Iată aceasta este, stimați consilieri, prima informație care am vrut să vă spun. Deci m-am luptat din 2015 până în 2020. Am să lupt și mai departe. Am făcut demers la Uniunea Europeană, am scris la cancelare și alte instanțe. Nu o să li se primească lucrul acesta. Ce e al nostru, este al nostru.